și România se poate relansa. Păi cu niște oameni ca dumneavoastră care ați venit 320 de kilometri pe jos, ce mai vrei sacrificiu, ce mai vrei iubire de țară? Avem 5 milioane de oameni plecați în afară. Există soluții și strategii ca în 10-12 ani salariile și pensiile românilor să fie aliniate la cele europene. Asta trebuie să vizăm noi. Alinierea... În ce viitor? 10-12 ani e posibil. Vă spun și vă demonstrez. Și domnul Silviu Brucan a zis că României trebuie 20 de ani. Cred că a greșit. Este altă problemă și domnul Silviu Brucan nu știu dacă trebuie să trăim cât României. Haideți să nu facem chestia asta. Și dumneavoastră de etnia aia. Vă rog frumos, este absolut jenant ceea ce faceți. Este absolut jenant ceea ce faceți. Țara e în prăpastie, nu e pe muchia. Știți că guvernanții nu se vrea ce mâini. Și al doilea, nu trebuie să-i deranjezi pe ceilalți. Deci nu trebuie să deranjezi băieții de știri. Eu vă spun următorul lucru. Eu vă spun următorul lucru. Dacă te duci cu capul plecat, cu capul plecat te tratează. Dacă te duci cu capul sus, dom'le, dar polonezii cum fac? Dar bulgarii cum fac? Dar rușii cum fac? V-aș întreba în felul următor și vă dau eu cu privire la răspunsul întrebarea care ați spus-o dumneavoastră în legătură polonezii și cehii și ăsta. Problema în felul următor, în Parlamentul European, unde sunt trimiși din partea țărilor lor, sunt parlamentari, europarlamentari cu capul pe umăr. Ai cei parlamentari europarlamentari din țara noastră au binevoit să voteze în defavoarea țării lor. Da. Cum credeți acel vot? În momentul de față există soluția următoare. Și totuși sunt parlamentarii noștri. Numai o secundă. Dacă reușim să implicăm ceea ce se cheamă democrația participativă, complementar democrației reprezentative, putem aduce sub control civic parlamentare. Adică dacă nu respectă promisiunile electorale, să ai dreptul în orice moment să inițiezi o petiție și dacă ai strâns 50.000, 60.000 de semnături, să-l demiți și nu mai aștepți 4 ani. Deci, dacă reușim să implementăm pe lângă democrația reprezentativă și democrația participativă, îi putem aduce sub control și atunci ei nu mai dorm și nu mai stau liniștiți 4 ani de zile. O ultimă întrebare aș mai avea. O ultimă întrebare aș mai avea și cred că aș vrea să viu cât de sincer poate să fie răspunsul din partea noastră în legătură cu demiterea asta din partea multor voturi și astea. Știți că acum câțiva ani fostul președinte al României, Traian Băsescu, a creat acel vot pentru demiterea referendum, pentru diminuarea numărului de parlamentari. Și nimeni, nici la ora actuală, nu a respectat și voința poporului, în care s-au cheltuit niște bani grei. Cine se face responsabil pentru voturile noastre bătute în vânt și aruncate în voia? După mine, responsabilul major, principal și de câte ori rostesc numele, spun blestemat ei, numele este un oarecare Philip Gordon din partea Guvernului Statelor Unite, care s-a lăsat manipulat și care pur și simplu a călcat în picioare voturile noastre. Dar asta nu înseamnă că ne putem sau că trebuie să ne resemnăm și că să nu mai luptăm. Eu zic și vă spuneam, democrația înseamnă în permanență luptă. Cazi, o luăm de la cap. Cazi, o luăm de la cap. România a mai fost adusă în situații din acestea. A renăscut din propria cenușă. Și acum poate renaște din propria cenușă. Vă mulțumim mult. Cu siguranță, dacă nu vă supărați și avem acceptul dumneavoastră, ne puteți spune profesia dumneavoastră și un nume? Deci Ion Corbu este numele meu, predau piețe de capital și burse de valori, dar am preocupări. Fac parte, m-am înscris din disperare de cauze și într-un partid, vă spun și numele partidului, dacă cumva vă interesează, se cheamă Partidul Național Democrat, președinte Daniel Fenechiu, sunt vicepreședinte în acel partid, dar nu am venit aici în numele partidului, am venit în nume exclusiv personal, deci nu am mandat de la nimeni, ceea ce v-am spus în preocupările mele ca simplu cetățean al României pentru această problemă și împreună cu mulți specialiști consultând o serie întreagă de materiale documentare de bibliografie, am depistat că există aceste soluții pe care vi le-am spus și v-am spus o parte dintre ele și sunt dispus să stau alături de dumneavoastră, să consiliez, cum se cheamă, conducătorii dumneavoastră, să le susțin aceste idei în fața oricui. Deci tot ce am spus, argumentez. Este posibil să mă și înșel. De aceea m-am dus la Universitatea din Petroșani. Am spus, doamne, hai să verificăm. Am fost plăcut surprins că toate cadrele didactice prezente la întâlnire
au spus că soluțiile sunt viabile și în final au spus că susțin. Mai mult decât atât, în momentul de față împreună lucrăm la un proiect pe care să îl fundamentăm științific, astfel încât să demonstrăm celor care vor guverna sau care guvernează, uite domnule, cu atâți bani proveniți de la, putem face asta, se creează atâtea locuri de muncă, se poate face asta și asta și așa mai departe. Vor, dar nu vor. Ce părere Trebuie să aveți? obligăm că trebuie să guverneze în numele nostru. Exact. Așa, Ce părere aveți că politicul își bagă Aici e tragedia. așa, Coada peste tot. în industria de stat, în care industria de stat rând pe rând se închide. Cu privire la asta, Petroșani, Aradul, Inșalnița e declarată în 75% de o lună de zile. Eu cred că dacă s-ar institui un comitet de salvare națională a industriei, s-ar putea găsi soluții. După mine sunt soluții. Unele s-a ajuns la os, pur și simplu, nu se mai poate. Cine să facă acest comitet? Păi cine să-l facă? Că cine să facă, domnule? Noi venim pentru a ne susține locul de muncă, da, apoi pentru a mai face altceva. Vă dați seama ce înseamnă asta? Hai să vă mai spun două vorbe. Îmi permiteți, colonel Machel. Iată aici. Despre ce e vorba? Să-mi răspundeți pe cine a trimis ăsta ambasador, domnul Iohannis, în țările Italia, Germania, America, Anglia, ăla care sfărăia așa ambasador, numai oamenii lui, când va fi cu votarea, ăia pregătesc amărâția din diasporă, că așa a pierdut portacul. Normal și prefecția schimbat. Da, domnule, ca să fie numai de-al lor. Ăștia pregătesc pe ăia din diaspora, oameni, numai oameni, veri, vagabonți ce sunt. Lăsați că l-am avut pe ponta la Gorj și nu ne-a